Ștefan, închide un pic televizorul. Nu știu. Cum scoate Carmax 2 Regina sau cum o ucide? Un fulger pe Regina și hop. Hop. Exact. Gata. Și haideți să omorăm regina asta. Hop, hop. Și restul bazei. Acum hai cu Tom Hall-ul. A rămas doar Tom Hall-ul. Tom Hall-ul poate să fie distrus din 10 fulgere, dar cum am mai aplicat fulgere aici, hai să numărăm. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ar trebui să se distrugă. Acum folosim regele și mac. Gata. 100% am încheiat videoclipul. Dați share și like și nu uitați să vă abonați canalului meu.